Suntem în Bangkok, e cel mai populat oraș din Thailanda și e unul dintre cele mai vizitate orașe din lume. Anul trecut chiar a fost cel mai vizitat oraș al lumii. Au fost aici peste 32 de milioane de turiști. Iar în vlogul de azi asta ne propunem, să înțelegem de ce vin atât de mulți turiști aici în fiecare an. Am venit în Flower Market, e cea mai mare piață de flori din Thailanda. Sunt mai multe în Bangkok, am mai văzut încă una pe hartă care e aproape de râul Chao Phraya și unde poți să ajungi cu barca. Doar că asta e cea mai mare, care e la distanță față de centru. Am venit aici cu un autobuz și n-am văzut niciodată așa ceva. Adică e o piață imensă, plină de flori, doar flori. Miroase foarte frumos. În sfârșit am venit într-o piață în Thailanda, în Asia, unde chiar miroase frumos și e foarte colorat totul. Sunt foarte multe flori puse pe ață și pe care ei le duc ca ofrande la templu. Uite, arată ca niște brățări. Astea sunt florile puse pe ață. Și buchete. Dar n-am văzut niciodată o piață de flori așa de mare. E deschisă 24 de ore, 7 zile din 7. Deci non-stop. Niciodată nu se închide. Văd că le pun cu gheață ca să stea mai mult timp, dar nu știu exact ce flori sunt astea mici albe, nu știu dacă sunt iasomie sau nu. Au un ac, un fel de ac pe care bagă florile, vezi? Da, da. Dar stai, asta e o singură floare, nu? Da. Dar e așa super cărnoasă cumva. Da, vrei să luăm una acum? Da, vreau să-mi cumpăr și eu una. Am văzut că se duc fie la templu, dar poți să le dai și cadou așa, în semn de noroc. Dacă le poartă și la mașini, am văzut și la autobuze, și la tuk-tucuri au. Doar că, ok, asta am înțeles, se bagă așa și rag pe ață, dar celelalte... Nu la felul de la Santiago, le pune acolo, vezi? Are trandafiri acolo în capăt. Asta nu înțeleg eu cum vine. Înseamnă cu 5 acum, că o să se înfilești oricum până ieșim. Da, știu. Și după aia... Să văd dacă am la îndemână niște... Ce fain sunt făcute. Hai, bați! Copca! Copca! Asta zic că sunt băgate pe ață și asta e o floare, nu? Da. Dar ce fel de floare e asta? Uite-te cum e. Da, știu, e așa ca o... ciucată. E foarte cărnoasă. Da. Și asta e un fel de... Cum se numește? Crizantemă? Așa. Așa ceva seamănă, aia portocalie. Și uite și la astea cum arată. Da, sunt trandafiri. Nu sunt altfel, asta da, e altceva. Asta zic aici, arată diferit. Da, da. Sau? E alt fel de floare sau e prins? Nu, e tot aia, dar e pusă invers. Stai că m-am prins acum. Deci aici e pusă, e băgată pe, așa, pe... Pe lung și la cealaltă e băgat acul pe aici. Da, e făcută cumva... Ce-și mi-ți fac o din asta? Mă duc să le zic că vreau să le ajut. Da, e faină piața asta. Și miroase fain. Da, uite, și de astea mov. Și roz, nu știu ce flori sunt astea. Da, nici eu. Și le pune cu gheață ca să nu se usuce. E cald afară. Ei fac asta non-stop, că îți dai seama că mâine nu mai pot să vând același lucru. Da, păi înseamnă că se cumpără. Da. La nu mă gândește câte temple sunt în Bangkok. Da, uite, vezi, asta e un fel de, din asta, nu e ață, un fel de, cum să zic? Nylon? Nylon, da. Destul de gros, așa.
Și sunt și buchete de flori pentru evenimente. Da, sunt și buchete de flori și coroane. Am văzut buchete de lotuși foarte faine. Mamă, ce e aici? Uitați-vă câți saci sunt. Da, vezi, aici îmi dau seama că budismul ăsta tailandez are influențe oarecum din hinduism, pentru că ghirlandele astea cu crizanteme galbene le vedeam în Sri Lanka la templele hinduse, nu la astea budiste. Da, pe asta miroase bine. Uite aici fetița cu pătuțul. Eu adus aici. Uite acolo buchete de lotus. Urmează Astea să... poate țin mai mult. Aici sunt crini sau... Nu, orhidee sunt astea, nu? Ba, orhidee. Buchete de orhidee. Mă ziceți voi dacă ați mai văzut așa ceva. Uite, au și bambuși, din ăștia cum mai sunt și pe la noi. Dar au decorațiuni din astea, pentru că e perioada cu anul nou chinezesc. Mamă, ce deasă! Așa, uite, asta e o lămâie aici. Floare de lotus, crizanteme. Asta oare e amestec din ăla cum mâncau în Sri Lanka? Da, e nucă din aia de areca și cu frunza de betel, cred. Eu așa cred. Care și chibrit acolo. Păi are chibrit că și le fumează altfel, probabil, dar uite-te. Eu cred că e nuca de areca. I can show you. Hai, you can show me. Acum le tai așa frumos. Areca nut? What is it? This Thai said it herb Thai. Yeah. It's for smoking or what? No smoking. No smoking. It's for eating. For eat. But it's areca nut? Yes. Areca nut? Or no? It's a nut, right? Not nut, nah. Nut? No, No? nut. Hai că nu ne înțelegem, nu știu exact ce e. Very Dar eu așa cred, că uite exact ca în Sri Lanka arată. Așa arăta înăuntru. Acolo am văzut. Nu, că ada uscată, noi am văzut exteriorul, de azi nedumerită. Ce-a fost? Picat. video nut. Beetle nut, ok. Okay. Capcunca. Camuca. Deci, asta zic. În mai toată Asia de Sud-Est se mestecă. Și în Indonezia și... Doar că nu am văzut pe aici cum era în Sri Lanka, să vezi pe jos cuipat din ăla roșu. Nu ca aia de areca sau betel, cum mi-a scris ea acolo, are efect narcotic. Și am văzut și în Sri Lanka cum amestecau cu var stins, cu pudră din aia albă și cu frunze de tutun și le mestecau. Astea mi se par cele mai faine de lotus. Astea sunt nucile de areca sau betel, cum o zis ea.
Dar oamenii chiar cumpără cu plasele. Nu știu unde le duc în fiecare zi. Adică, ok, te duci la templu cu o floare, un buchet, o ghirlandă, dar au plase întregi de flori. Așa cred că se și aruncă multe, pentru că dacă rămân de pe o zi pe alta și sofilite, nu le mai cumpără nimeni, nici ghirlandele. Că din astea n-am văzut la alte tarabe. Vezi și alte culoare. Da, mov. Asta e foarte faină. Dar nici măcar nu-mi dau seama cum le împletesc așa. Uite și astea ce faine sunt. Uită-te la asta. Am pus în punga aia. Deci să nu se prăfească, da? Chiar nu știu cum le fac. E din bucăți, clar, că trebuie să faci prima dată asta, după aia asta, după aia astea de aici. Da, mie tot timpul mi-au plăcut chestiile astea așa migăloase și făceam și bijuterii înainte. Eram prin liceu. Și de asta zic că mi-ar plăcea să fac și astea și mă tot uit cum sunt făcute. De aici vine curiozitatea. Uite că le mai stropește din când în când. Și adică s-a rușinat. Asta chiar e un loc în care să vii. Dar cum arată și ce vezi pe aici, nu știu, n-am mai văzut niciunde. Chiar merită. Uitați-vă și ce buchete. Astea sunt naturale. Vin lăzile cu orhidee și după le încarcă pe alea goale. Vezi că am mai primit alea pline din față, alea de acolo. Am venit la un templu la care am vrut eu să ajung, pentru că e o statuie uriașă cu Buddha. E și construit destul de recent templu și a devenit popular printre turiști datorită statuii foarte mari, are vreo 70 de metri, doar că uitați cum o vedem noi. O să vă pun aici niște cadre să vedeți cum arată statuia în zilele ei bune, când nu se lucrează la ea. Și e impresionantă, are vreo 70 de metri, e uriașă, o vezi cam din orice colț al cartierului. E chiar aici pe malul unui canal. Pe partea cealaltă a canalului e ceva ceremonie, din ce am înțeles ar fi o dată pe an, deci nu știu, ne-am nimerit fix astăzi. Și sunt călugări aliniați acolo, toți sunt așa în trepte. Oamenii merg cu barca pe aici, pe canal. Și nu
n-am plătit nicio intrare la templul ăsta. Din ce citisem, scria pe internet că e statuia din bronz. Și dacă ne uităm așa pe sub pânzele alea, se vede așa ca și când s-a decolorat vopseaua. Deci probabil asta fac acum, o revopsesc. Dar nu știu, mă gândeam că dacă e din bronz, nu se degradează în timp de la soare, de la căldură. Probabil e doar suflată și la câțiva ani trebuie retușată vopseaua. În canalele astea sunt foarte, foarte mulți pești. Asta și vorbeam cu Lau, că parcă cu cât e mai murdară apa, cu atâta sunt mai mulți pești din ăștia. Sunt foarte mari. Da, sunt foarte, foarte mari. Deci ăsta e un templu unde nu plătești intrare aici în Bangkok. Sunt mai multe, dar asta era impresionant datorită statuii. Dar nu ne-am nimerit în perioada cea mai bună în care să vedem statuia în toată splendoarea. Dar poate aveți voi noroc. Pe lângă statuia asta uriașă, mai există o stupă chiar lângă și se poate intra în ea. E foarte frumoasă în interior. Chiar n-am văzut niciun templu până acum în Thailanda care să arate așa. Știu că mai erau pe la Chiang Rai, dar noi n-am ajuns acolo. Chiar mă bucur că am venit și mai ales că n-am plătit nici taxă de intrare și am văzut atâtea. După ce intri în stupă, sunt niște balcoane de jur împrejur, de unde poți să vezi orașul. Și de aici am văzut că mai e încă un templu chiar lângă, tot cu o statuie uriașă, dar nu la fel de mare ca cea la care se lucrează. Și încercăm să ajungem și acolo. E foarte interesant să vezi templele astea aurii și blocuri foarte înalte și zgârie nori în jur. Da, aici lângă templul ăla cu Buddha de aur sau auriu, că nu e de aur, sunt o grămadă de alte mici temple și fiecare e interesant în felul lui. Acolo ai văzut câte animale erau reprezentate. Ce să zic, templele astea îmi plac mai mult decât primul templu la care am fost, când am urcat atunci pe Golden Mountain, pentru că sunt mai ofertante, așa ca și... Da, aveți mai multe elemente interesante, plus că nu sunt așa mulți turiști aici. Da, pentru că nu e în zona... mai departe de zona centrală. Da, mai sunt care se duc cu barca, cum se aude și acum că trece barca pe canal. Da, când suntem chiar pe pod aici sub statuia lui Buddha. Și faptul că e pe aici, pe zona asta de canale, e interesant să vezi cum trăiesc oamenii practic chiar pe malul canalului și trăiesc practic pe apă, că foarte multe case sunt pe piloni, doar că sunt piloni de beton am văzut, chiar dacă casele sunt de lemn. Și da, e interesant, merită să vii până aici, chiar dacă e puțin mai departe de zona centrală a orașului. Dar poți să fii cu metrou, cu monorail sau cu autobuze. Sunt foarte multe autobuze care ajung în zonă. Sunt așa de multe canale în Bangkok, pentru că inițial în spațiul ăsta în care e azi orașul a fost o mlaștină care a fost treptat drenată și oamenii circulau doar pe canale. Canalele erau principalele căi de transport până să fie construite drumurile moderne.
Astăzi e prima zi a anului nou chinezesc și am venit în Chinatown. E cartierul chinezesc din Bangkok, unul dintre cele mai mari din lume. Și vrem să vedem ce se întâmplă de anul nou chinezesc chiar aici. O să mergem pe strada principală a cartierului, acolo unde se întâmplă cam toate activitățile. Deja am văzut foarte mulți oameni îmbrăcați de sărbătoare în haine roșii, lampioane, tot felul de decorațiuni pentru anul nou chinezesc. Sărbătoarea ține 16 zile, dacă nu mă înșel, dar nu știu dacă se sărbătorește chiar toată perioada asta de mai mult de 2 săptămâni. În general, Chinatown-ul e destul de aglomerat, mai ales seara, pentru că majoritatea turiștilor vin aici să mănânce. Seara se transformă toată strada principală într-una dintre cele mai mari zone cu mâncare stradală din lume. Deci bănuiesc că așa cum o să fie, dar ne așteptăm să vedem și ceva spectacole din astea pentru anul nou chinezesc. E mult roșu, foarte mult roșu. Adică toate decorațiunile sunt roșii, dar e o atmosferă așa, în care se întâmplă multe chestii diferite. Unii oameni își fac poze, alții se roagă, unii cerșesc. Sunt oamenii ăștia care dirigează circulația, e un haos general. E blocată strada. E blocată? Păi, asta e strada principală, nu? Nu știu dacă se vede pe cameră câți oameni sunt. Se întâmplă ceva aici? Nu știu. Cred că trebuie să dragonul ăla sau ceva. Alors j'ai vu une dame passer, mais je sais pas c'est pas la reine. Hein? Așa suntem. Nu știu unde mergem, nu știu ce se întâmplă. Mai știm să ieșim de aici. Până acum a fost strada închisă. Acum au dat voie tuturor oamenilor să meargă pe stradă. Și credeam că o să vedem vreun dragon, dar am văzut ceva paradă sau familie regale sau... Nu știu exact ce am văzut. Uitați-vă ce nebunie e aici. Că sunt atât de mulți oameni și tot merg cu tarabele printre. Dacă ne prinde spate.
Ne stăm pe loc. Păi nu are intersecție, dar nu știu în care parte trebuie să mergem. Nu trebuie să mergi și mergi în care vrei. Go with the flow. Deci, practic, se întâmplă ce vă ziceam. Acum își mută toată lumea tarabele fix în stradă, pentru că nu mai circulă mașinile. Dar nu apuci să vezi nimic, pentru că e atât de multă lume. Deci cam asta s-a întâmplat. După ce au trecut mașinile de poliție și parada, toată lumea aștepta să își pună tarabele fix pe stradă, pe mijlocul străzii. Da, pentru că asta e night market-ul din Chinatown, practic, strada asta. Și era închisă pentru parada oficială. Deci mulți oameni sunt îmbrăcați în roșu. Sperăm să văd și eu un dragol. Uite, astea sunt ouă din alea, cum mai mâncam și în Vietnam. Da, da. De prepeliță. Și le face în formele alea. Scorpioni și de toate. Castane. Să nu ne pierdem pe aici. Uite că am găsit și un dragon, dar credeam că o să fie unul mai mare. ตามใจมันซื้อทุกปีซื้อเต็มไปหมด Uite pe asta mică. Mamă, ce miroase ăla! Am văzut și acum plecăm. Sunt 50 de ani sau 55 de ani de prietenie între China și Thailanda și atunci cumva era o oficialitate regală, dar nu știu exact sigur dacă era din Thailanda sau din China ceva personalitate. Probabil că asta era, pentru că era foarte multă poliție și armată. Night market-ul e fain, dar probabil în altă perioadă, nu în perioada asta când e anul nou chinezesc, că nu poți să înaintezi, pur și simplu, sunt blocate străzile. La un moment dat nu mai știam pe unde să mai luăm ca să ieșim, da. Și acum am trecut pe o stradă paralelă unde o să intrăm la metrou, că nu avem ce să facem. Partea faină acum în perioada asta cu anul nou chinezesc e că am circulat gratis cu monorail, tren de suprafață, metrou și unele autobuze. Deci. Da, timp de o săptămână a fost gratis la
transportul în comun din Bangkok. Stai că... Da, pur și simplu mergeam la stație și în loc să plătim pentru bilet, mi se dădea cartelă așa, direct. Și prima zi când s-a întâmplat asta n-am știut. Și pur și simplu ne miram așa, cum adică ne dă pe gratis, de ce? Și după am văzut un afiș mare. Descria că toată săptămâna transportul ăsta public e gratuit. Ne așteptam să fie așa mare haos, dar nu chiar așa mare. Da, și cumva să vedem mai multe chestii tradiționale, adică nu doar mâncare și produse la vânzare, așa ca într-un night market să fie și mai multe elemente cu specific, dar că, na, acum suntem în Thailanda, nu suntem în China, e clar că... Dar nu am văzut nici mari lucruri din ce vindeau, că nu puteam. Da, da. Era atât de mulți oameni încât nu puteam să văd printre ei. Îl mai întrebam pe Lau, că el e mai înalt așa, ce mai e în față, că eu nu vedeam nimic. Da, deci cam asta e. Am văzut, am simțit, am plecat. Mai avem puțin și se încheie călătoria noastră în Thailanda. Avem și niște concluzii după perioada în care am stat în Bangkok. Da, Bangkok e un oraș sau o metropolă vibrantă, cum scrie peste tot, doar că e foarte mare gălăgie. E un oraș unde ai nevoie de timp ca să-l descoperi. Adică pe noi ne-a ajutat faptul că am stat o lună în zona metropolitană Bangkok, pentru că am avut timp să ieșim, să descoperim orașul fără să ne grăbim și fără să alergăm de la un obiectiv la altul sau să ajungem doar în punctele turistice. Și faptul că am stat într-o suburbie a Bangkokului ne-a ajutat să vedem cum e viața pentru cei care locuiesc aici, pentru că de multe ori când veneam spre centrul orașului cu metrou sau cu monorailul sau cu autobuzul, ne dădeam seama cât timp se pierde făcând naveta din diferite cartiere sau zonele orașului până spre centru. Și, exact ca și în Kuala Lumpur, nu cred că am vrea să locuim într-un astfel de oraș. Noi știam că genul ăsta de orașe atât de mari și atât de întinse nu ne plac în mod deosebit și n-am stat pe termen lung în ele. Nu am putea să ne adaptăm la un astfel de stil de viață, pentru că e foarte haotic și stresant de multe ori. Da, și acum nici nu e așa de cald. Adică acum când am fost noi, au fost temperaturi și de 35, doar că noaptea era ok, 20. Am avut și zile în care erau 28-29 afară pe zi, ceea ce e confortabil și nici umiditatea nu e atât de mare ca în sezonul ploios sau între sezonul uscat și cel ploios. Nici nu vreau să mă gândesc cum e când sunt afară 42 sau 49 de grade. Și singurul minus în perioada asta a fost poluarea, pentru că fiind un aer atât de uscat, cumva nu se curăța aerul de la ploaie și atunci poluarea rămânea în oraș datorită traficului și canalele din oraș miros și dacă plouă probabil se mai curăță și aerul, dar așa sunt avantaje și dezavantaje în sezonul uscat și în cel umed. Am început vlogul cu întrebarea asta, de ce vin atât de mulți turiști, milioane de turiști, de ce a fost anul trecut cel mai vizitat oraș din lume. Oamenii vin pentru că, da, e imaginea asta de oraș vibrant, cu mâncare bună, cu viață de noapte și... cu multe temple. Dacă vrei să vizitezi toate templele, sau nu toate, dar templele astea mari, care apar ca destinații pe toate blogurile și pe Google, dacă vrei să le vezi pe cele principale, o să coste undeva la 1000 de bați, probabil. Pentru că sunt temple unde intrarea e 300 de bați, la altele e 200 de bați, la multe e 100 de bați și tot plătești așa la fiecare templu. Asta pentru că au devenit foarte populare prin ceva. Există
cea mai mare statuie cu Buddha din aur din lume, există o altă statuie de 46 de metri cu Buddha înclinat. Fiecare are câte un element care atrage turiști din toate colțurile lumii. Templele din Thailanda, nu știu, nu dau neapărat senzația aia de liniște sau de... Zen, cum te aștepta, nu? Când te gândești la un... Da, adică de liniște, de calm, pentru că e foarte multă lume de obicei și e foarte mult aur sau auriu și foarte multe elemente care vor să pară așa, să dea o chestie de opulență, de... Ne-am dat seama că, de exemplu, în Sri Lanka, templele erau mult mai simple, mai aproape cumva de... Ideea de spiritualitate. Da, exact, da. Dar aici mi se pare că prima dată când intri într-un templu iese în evidență opulența și totul e auriu și ofrande peste ofrande și cutii cu donații peste tot. Parcă, nu știu, cel puțin așa o percepem noi, parcă nu mai e așa, nu mai primează ideea de spiritualitate. Nu știu dacă greșesc sau nu, dar de multe ori când căutam informații despre un templu, mai găseam articole în presa locală în care scria că fie a fost descoperită o rețea de trafic de droguri, că erau suspecți de proxenetism și tot felul de lucruri la care nu te gândești că... Da, că pot fi asociate cu ideea, templu. Da, cu templu și cu călugării. Sunt multe lucruri pe care noi le vedem oarecum dubioase și cu care n-am vrut să luăm contact în Bangkok. Și ca să-mi reiau ideea cu de ce vin așa de mulți turiști aici. Pe lângă atmosfera vibrantă, viață de noapte, mâncare, mulți vin pentru că încă Thailanda e o destinație ieftină. Chiar dacă s-au scumpit multe în Europa și în lume, Thailanda încă e o destinație ieftină. Vin mulți și pentru cannabis, cum ziceam și în vlogul din Chiang Mai. Aici e legal și sunt foarte multe magazine pe străzile din oraș de unde se poate cumpăra. Vin pentru masaj thailandez, sunt mulți străini care vin pentru turism sexual. Da, mai e ideea că Thailanda încă e, sau a rămas cumva, populară printre cei care au fost prima dată în Asia de Sud și de Sud-Est, fiind printre primele țări care au permis să stai mai mult de o lună sau mai mult de o perioadă scurtă pentru turism. Și atunci, fiind de primele țări, a devenit foarte populară pentru plaje, pentru tot felul de locații, iar Bangkokul a devenit foarte popular tocmai pentru că era o capitală în dezvoltare și ieftină. De multe ori ai impresia că și localnicii pare că nu că s-au săturat de turiști, dar cumva sunt așa de... Nu mai insistă nimeni să te cheme la tuk-tuk, la taxi, la... Adică nu e presiunea pe care o simți în alte orașe turistice, pentru că oamenii știu deja că turiștii oricum vin, orice ar face ei și nu mai e așa un stres să atragi turiștii. Da, și în privința transportului local e foarte dezvoltat, adică ai super multe opțiuni. Nu e o problemă să te deplasezi dacă nu vrei să-ți iei un tur sau dacă vrei să descoperi pe cont propriu orașul. Așa, dacă e să ne gândim la ce mare e orașul ăsta, câtă populație are și ce haos e ca și trafic, au o infrastructură dezvoltată. Pentru că doar gândește la câte mijloace de transport sunt. Poți să mergi cu barca, cu monorel, cu transport, cu metrou, cu tren, cu autobuze, mai noi, mai vechi. Poți să te deplasezi destul de ușor. Au infrastructură din punctul ăsta de vedere. Da, doar că asta înseamnă și foarte mult trafic, foarte multă poluare fonică, da, și poluare a aerului, pentru că în orice parte a orașului stai în apropiere de autostrăzi sau de pasajele astea pentru monorail. Da, și de multe ori, după ce au construit toate pasajele astea și autostrăzile suspendate, casele care erau cu un etaj sau două au rămas fără lumină. Oamenii de multe ori stau ca și sub poduri
și e foarte mare discrepanța asta între bogați și săraci. Asta e în toată Asia, dar cumva aici pe stradă parcă o resimți mai mult. Sunt mașini de lux, mall-uri de lux, vezi pe stradă că unii oameni chiar au un nivel de trai foarte ridicat. Și la polul opus vezi oameni care trăiesc într-o foarte mare sărăcie, sunt mulți oameni care dorm pe stradă, dar din punct de vedere al siguranței nu pot să zic că te simți într-un anumit fel pe stradă. Nu. Bine, grijă ar trebui să ai oricum peste tot și mai ales în orașe foarte mari, deci nu... Da, și la travaie și peste tot sunt atenționări să ai grijă la buzunare, la geantă, la rucsac, pentru că fiind foarte mare aglomerație e greu să nu existe riscul respectiv. Mi-au plăcut foarte mult piețele din Bangkok, dar în general în Thailanda sunt piețe frumoase și în Chiang Mai mi-au plăcut. Și parcurile din Bangkok sunt foarte frumoase, amenajate și destul de mari, adică ai loc unde să te plimbi, să alergi, să te relaxezi cât de cât. Poți să stai pe iarbă, oriunde vrei. Da, e plin de păsări, de veverițe. Și acum pe lângă noi pe aici sunt o grămadă de veverițe. Și am văzut că le hrănesc oamenii. Da. Trebuie să venim și noi cu ceva de mâncare. Încheiem aici vlogul, cam asta a fost videoul și experiența noastră din Bangkok. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final și ne revedem în vlogul următor.